bucăți de măr și de morcov, tăiate destul de mărunt, chiar prea mărunt aș spune, cam asta e o bucată de morcov. Lăsăm atâtea, nu punem foarte multe. Da? Haideți să punem și capacul. Era soi de apă. Da? Deci 200 de ml de apă, ceea ce mi se pare oricum extraordinar de mult. Așa aș fi putut să mă duc foarte bine la magazin să-mi cumpăr suc. Ok. Da? Și dăm drumul la blender. Haideți totuși să o scoatem, să o amestecăm un pic, că na, ceea ce nu e normal, dar să zicem, poate s-o prins pe acolo, poate, și să o dăm o dată. Da, în afară de faptul că s-a amestecat un pic apa, nu s-a întâmplat absolut nimic. Și acum, haideți să cam astea sunt fructele care au rămas. Absolut deloc zdrobite.